ziua tuturor! Mă numesc Irina și vă spun bine ați venit pe canalul meu de YouTube, Irina Folk Official. Acest canal îl voi dedica în mare parte broderiei de mână, dar și altor domenii. În acest prim video vă voi arăta cum încep o broderie nouă, de la zero, și vă voi explica cum se brodează în foc cruciuliță. Pentru acest prim video am ales un set de la marca Dimensions, doar că nu un original. Eu l-am descărcat de pe site-ul stitchart.net, așa că dacă ești deja o broderiță iscusită, îl poți descărca și tu, completa setul cu ațe respective și, desigur, cu pânză. În caz că aveți întrebări, dubii sau pur și simplu de un sfat, mă puteți contacta pe rețelele de socializare care le voi atașa în descriere. Lucrarea dată se numește Rocky Point și este de la marca Dimensions. Așa, sper că se vede bine. Mărimile acestui peisaj sunt 198 pe 306 de pătrățele sau 28 pe 44 de centimetri. Pentru acest peisaj se recomandă ca pânza să fie de culoare ivory și să fie AIDA 18. În cazul meu, eu am avut o pânză AIDA 18, dar de culoare așa bej, dar caroiată. Sper că nu va fi o problemă când voi începe să lucrez. Și pentru acest peisaj mai este nevoie de 59 de culori de DMC. În cazul meu am ales să încerc o nouă gamă de culori de la marca Amo. Pentru această lucrare eu am ales să încerc marca de ațe Amo, care sunt niște fire din coton egipțian și este o replică a paletei de culori mărcii franceze DMC. Acestea se produc în China și se comercializează pe AliExpress. Pentru că am dorit să încerc un nou furnizor de pe AliExpress, să compar calitatea dintre original și replică, dar și pentru că costul este unul avantajos. Vă fac o mică paranteză. În caz că procurați un set deja făcut, ațele vor veni în modul dat. Iar în cazul în care vă hotărâți să asamblați singure un set, ațele vor veni în modul dat. Adică o bobină a câte 8 metri fiecare. Am decis să organizez această cutie cu ațe pe numere ca să-mi fie mai ușor a găsi culorile în timpul procesului de lucru. Această metodă de organizare am văzut-o la alte blogherițe și am hotărât să o aplic și eu. Nu le-am depănat pe bobine precum sunt cele din set, deoarece consider că se pierde mai mult timp. Tot de pe AliExpress am comandat așa tipuri de suporturi pentru ace. Voi folosi un suport de 50 de poziții și unul de 30 de poziții. Ele vin împreună cu câte 4 cartonașe în care trebuie desenat simbolurile care sunt utilizate în schemă pentru a ști ce culoare să folosim. Iar acum a venit momentul să punem primele fire de ață în ace pentru a putea începe procesul de lucru.
Înainte de a începe broderia, împăturiți pânza astfel încât veți afla centrul acesteia, pentru ca să centrați cât mai bine lucrarea. În cazul meu, eu m-am ajutat cu niște ace și am stabilit marginile lucrării. În cazul în care aveți o lucrare precum acest peisaj Rocky Point, care se brodează pe suprafața totală a pânzei, puteți opta pentru acest model de pânză caroiată. Dar în cazul în care aveți un peisaj care se brodează parțial, atunci puteți opta pentru astfel de pânză, adică fără carouri, curată, dar să aveți grijă să aveți și rezervele necesare. Fetelor, a venit momentul mult așteptat să încep acest peisaj care îmi trezește amintiri frumoase petrecute acum câțiva ani în Crimea. Aceasta este schema, ce drept un pic cam măruntă, dar sper că nu îmi va da mari bătăi de cap. Așa că spor la brodat mie! Când se începe o lucrare, unii preferă să înceapă din partea de sus, alții din partea de jos, de la culorile închise la cele mai deschise, precum optez și eu aproape tot timpul, pentru că, într-adevăr, dacă brodezi mai întâi cu culori deschise, până finisezi lucrarea, ele se vor păta, deteriora mult mai repede. Fetelor, lucrarea Rocky Point am început-o pe 15 iunie și astea sunt rezultatele mele până pe 19 iunie. Sunt foarte entuziasmată și nerăbdătoare să continui peisajul, mai ales pentru că am încercat noi tehnici de lucru. După cum puteți vedea, în această lucrare se utilizează punct în cruciuliță în 2 fire, punct în cruciuliță în 3 fire, în cazul dat este un mix de culori, adică 2 fire maro și unul negru, și de asemenea jumătate de punct în 2 fire și respectiv 3 fire combinate, mai ales pentru a reda cât mai bine culoarea apei. În urma verificării firelor AMO, atât cât am reușit să brodez, pot spune despre calitatea lor că este una satisfăcătoare în raport calitate-preț. La descoasere un pic se pufoșează, dar când se lucrează atent, sunt ok. Aș mai avea multe de spus și arătat, iar pentru aceasta vă invit să vă înscrieți la canalul meu de YouTube, Irina Folk Official, pentru a fi la curent cu toate ceea ce creez eu. Până la următoarea întâlnire, vă spun o zi sau seară frumoasă și nu uitați să fiți mereu pozitivi!